Și Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, din era 50 de ani de căsătorie. Și trimite totdeauna ca un îndurare a robilor Tăi acestora care sunt de față, mila Ta cea băgată și îndurările Tale și pe izbăvește pe robii Tăi de toate miștele și gilele văzuților și nevăzuți vrăjmași, pe ei biserica Ta cea sfântă, satul acesta, comuna aceasta, și pe tot poporul Tău și dăruiește tuturor sănătate, lungime de zile și sporire într-o toate faptele cele bune. Ne rugăm Ție, Dumnezeule, auzi-ne de grab și ne miluiește. Pacea, sănătatea, mântuirea, cercetarea, pază, lăsarea și iertarea păcatului, Gheorghe Maria, Ștefan Maria, Constantin Marie Ionana, Constantin Silvia, Neculai și Ioana, cu fiii, cu nepoților, răzi nepoții după casă, pe fiecare după al său nume, pentru sănătate, ajutor, bunul zbor, depărtarea răului, împlinirea gândurilor bune, cu pace, cu liniște sufletească la Domnul Dumnezeul nostru, să zice. Doamne miluiește, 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 acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Dumnezeul îndurărilor și a toată milostivirea, a cărui milă este nemăsurată și bine de oameni, adică ne-a ajuns la Ta slavă căzând cu milă și cu tremur, ca niște rom nevrednici cu vinință, aducem acum mulțumire bunătății Tale pentru binefacerile ce au fost asupra robilor Tăi acestora care s-au pomenit până în această clipă la împlinirea a 50 de ani de căsătorie. Și ca pe Domnul, Stăpânul și Binefăcătorul Te stăvim, îți cântăm și Te rugăm. Și iarăși căzând înaintea Ta, mulțumim, rugând cu viniță nemăsurată și nespusă Ta milostivire, ca precum ai binevoit, ale se împlini până acum celele, așa și de acum înainte, vrănicește Sfântul Zac pe credință, în dragostea ce către Tine și către aproape și între toate faptele cele bune. Robilor lui Dumnezeu, Gheorghe, Maria, Ștefan, Maria, Constantin, Maria, Ioan și Ana, Constantin, Silvia, Neculai și Ioana, cu toți ai caselor, copii, cu nepoților. Pe fiecare după al său nume dăruiește-le lor, Doamne, sănătate, iertare de păcate, bună sfârșire tu toate, al mulți cu fericire, cu bucurie, cu pace și liniște sufletească și păzește pe zeci într-o mulți. Mulți și fericiți ani, mulți ani trăiască, la mulți ani cu sănătate, să vă dea Domnul tot ce doriți, zile senine și fericire, la mulți ani să trăiți, fie viața numai lumină, ca în lumină să dăinuiți, Hristoase, Fiul Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amințelească ce creștinești și să se bucure ce se pământești. Că a făcut biruință cu frațul să Domnul călcată cu moartea de moarte. Și să ne crească de mort, să pământe ce de ea noi ne izbăvim pe noi. Și-a dat lumii mare milă.
Mulțumim părinților că ne-au onorat prezența și pentru frumoasa slujbă. A fost făcută din suflet, dar așa avem o mulțumire să plătească pentru dânsii, nu cu alte cosidente. Să știți că cu mulți ani în urmă, Organizația Națiunilor Unite a stabilit ca 1 octombrie să fie ziua persoanelor vârstnice. Ziua celor care au muncit o viață, ziua celor care au crescut poate o generație sau, alte, sau două generații, ziua celor care s-au sacrificat pentru noi cei mai tineri, care suntem în ziua de azi, chiar dumneavoastră faceți parte din generația sacrificiu a regimului comunist, sunteți cei care ați construit România socialistă, care în 89 a luat un alt drum, un drum al capitalismului. A fost greu, a fost ușor, dumneavoastră știți mai bine. Eu zic că n-a fost atât de ușor, ați muncit din greu, v-ați făcut fiecare câte o gospodărie, ați crescut un copil 2, 3, 4 sau fiecare cât v-a dat Dumnezeu. I-ați crescut bine, în aceeași familie, cum să trebuie să fac și o parte, o familie cu 4 copii, cu părinți care au muncit mult, părinți care nu au avut niciun ajutor de nicăieri, dar au avut un ajutor, cum ați avut și dumneavoastră, la Dumnezeu. Cel mai mare ajutor în viață este cel dat de Dumnezeu, nu de oameni. Oamenii, într-adevăr, lucrează Dumnezeu prin ei, dar ajutorul care vine de sus este ajutorul cu adevărat, un ajutor curat, corect și fiecare primim ajutor atât cât zic eu că merităm pe faptele noastre. După cum vă cunosc pe dumneavoastră, sunteți oameni gospodari cu toții, ați muncit din greu, ați ajuns anul acesta să sărbătoriți 50 de ani de căsătorie, v-a jucat frumos să facem demersurile astea la sfârșit, da? Urmă pe ce, ca să fie o regulă. Mulțumim! Ce să vă spun? Eu mă bucur și sunt emoționat că sunt astăzi alături de dumneavoastră, sunteți ca și părinții mei, sunteți apropiați de vârsta părinților mei, Să vezi munca dumneavoastră pe chipul dumneavoastră, ridurile de expresie pe fața dumneavoastră se văd, anii care au trecut, munca multă care ați depus-o, dragoste pentru copiii dumneavoastră. Eu vă doresc ca copiii dumneavoastră să vă respecte, să vă cinstească așa cum se cuvine. Ca să știți și eu la rândul meu, când am devenit tată, deci am făcut o familie și am devenit tată, am realizat cât de mult poate să iubească un părinte copilul lui. Deci cred că un părinte, așa cum văd eu lucrurile prin prisma mea, cel mai mult pe lume își iubește copiii. Cel mai mult. Deci nu există o altă persoană în lume care să iubească mai mult decât mama sau tata, mai ales mama. Nu există o altă persoană, nu există nici soția, nici chiar copiii tăi la rândul lor, nu poate să împărtășească dragostea pe care o împărtășește un părinte față de copilul lor. Așa că le doresc la copiii dumneavoastră să vă cinstească tot timpul, indiferent nemulțumiți sunt. V-am zis și eu fac parte de familie de 4 copii. Noi, așa este latura umană, unii copii cred că părinții are favorit sau ales pe unul din ei. Nu. Părinții iubește în egală măsură pe toți copiii. Că are 4, care 10, care 1, care 2, care 50 iubește la fel pe toți, fiindcă dacă avem 50 de la o mână, nimeni nu se îndură să caie un deget de la mână, să rămână cum că e stupat. Ține la acele degete, la toate la fel, da? Așa și la copii, părinții ține la fel. De-aia vă zic, și vorbesc din experiența mea, că am și eu doi copii și nu există nicio diferență între ei. Există o singură diferență de ani. Unul are 20 și unul 12 ani, da? Atât. Dar, din punctul nostru de vedere a părinților, amândoi sunt la fel, indiferent cu bucurie sau necazurile care le fac ei. Eu vă doresc să fiți sănătoși și în continuare, să vă dea Dumnezeu sănătate. Nu mai mult să vă dea decât sănătate, că ați avut destule și realizările ați făcut până la aneștia. Să trăiți anii care urmează în sănătate, să fiți sănătoși și să vă respectați, că înainte de iubire, eu zic că stă respectul. Dacă există respect într-o persoană, iubirea vine de la sine. Să vă dea Dumnezeu sănătate și vă mulțumesc că ați venit astăzi aici. Și numai bine! O să vă acordăm
prin aprobarea Consiliului Local, câte o sumă de bani, nu este mare, este, zic eu, simbolică, contează mai mult intenția de a vă aduna într-un loc și a sărbători acest moment, să a vă revedea și dumneavoastră, să vă aduceți aminte de cei care v-ați căsătorit acum 50 de ani. Să vă ajute Dumnezeu.